Domnule președinte neales Nicușor Dan, evident un impus de la Bruxelles, publică odată lista cu numele donatorilor tăi din campania electorală, măcar donatorii principali. Nu că nu am bănuit noi cine ți-o donație sumele respective, dacă putem să o domnim donație, evident. Dacă tot ai strigat că vrei o România onestă, o țară onestă și tu te auto-intitulezi un onest, publică lista cu numele donatorilor. De unde ai rămas tu cu 12,2 milioane de euro? De unde au avut donatorii respectivi atâția bani să-ți donezi încât tu să mai rămâi cu 12 milioane de euro? Apropo, banii ăia îți din banii publici, banii mei și banii poporului român, care nu ar trebui să ajungă la tine. Dar tu știi asta, că tu ești un neales și ești un impus, ești un compromis și tu, de altfel ca Bolojan și ca restul. De unde au avut ăștia banii? Nu cumva ați ăștia ca și Șucu care pupă la Soros, o fundație deschisă? Apropo, cei 135.000 de euro nici nu mai aduc în discuție de la Primăria Capitalei. Bani care ți-au fost rambursați și tu stai în chirie, onestule care ești onest. Florența, Iacob, în loc să vă ocupați de fabule în rechizitoriul domnului Călin Georgescu, mai bine v-ați ocupat de lista cu numele donatorilor lui Nicu. Nu de asta, dar o promis onestul vostru. Sau acum sunteți și voi la secțiunea Pupăm la Nicu, nu? Direct la Soros mai degrabă. Păi ce credeți, să vă apere pe voi Soros? Stați liniștiți! Dar se vede că reiese din fabula respectivă din rechizitoriul domnului Călin Georgescu. Coeficientul vostru de inteligență e direct proporțional cu jumătate din organul vostru. Știți care e? IQ-ul de 2. Dați-mi să vă anunț o chestie peste care voi ați trecut cu vederea, ați omis-o sau poate nici nu sunteți conștienți de ea. Știți care e desertul preferat al acestui popor? Coliba. Știți care e viciul preferat? Viciul suprem. Răbdarea. Poporul ăsta are o răbdare, nu de alta, dar de aici vine, să moară și capra vecinului. Sper că ați înțeles. Să moară și capra vecinului. O repet a doua oară. Colibă și răbdare. Aveți grijă cu poporul ăsta. Nu e amenințare. Doar că aduc la cunoștință. Că voi restul v-am pupat și vreau în continuare lista cu numele donatorilor. Ce-i greșit? Sunt un cetățean al acestei țări care își dorește să vadă lista cu numele donatorilor. Oare nu cumva apare Soros printre altele?